Ziua bună, dragi prieteni, dacă ați ști de câte sezoane așteptam eu să-mi fac intrarea asta, mă uitam în fiecare săptămână la Te Cunosc de Undeva și mă întrebam cum urcă vedetele cu liftul și cum se transformă ele. Am venit, așa cum v-am obișnuit, în culisele emisiunilor de la Antena 1, asta pentru că Te Cunosc de Undeva începe din nou în această toamnă cu cel de-al 13-lea sezon. Iar una dintre surprizele acestui sezon este Gianina Corondan. Permite-mi să te ajut, că sunt cu ochii pe toate ungherele aici. Este mai greu să cobor scările astea decât mi-am imaginat vreodată. Să știi că da, și mai ales dacă ești costumat și îmbrăcat și cu trene și cu tocuri pentru băieți, este infinit mai greu. Tocmai asta am venit eu să văd cum se muncește aici, că am înțeles că se muncește din greu, de altfel se și vede, se simte. Dacă ai un pic de experiență de televiziune, îți dai seama. Și cum eu fac vizite de lucru, vin să văd unde muncesc românii, că muncesc și în televiziune. În Antena 1 se muncește din greu. Gianina, tu ai ani mulți de televiziune în spate. Spune-ne ce vei face, care va fi rolul tău în sezonul acesta de Te Cunosc și cât de grea este producția. Uite, eu m-am gândit să stau așa prin culise, sunt cu ochii pe fiecare, vreau să văd cât se plânge, cât se râde, cât îi strâng pantofii, cât se scrâșnește din dinți, orice lucru nu trebuie să-mi scape, de altfel nu mi-a scăpat nici că ai venit tu aici, după cum observi. Vai, dar ce emoție am avut cu liftul ăla. E vreun concurent, dar nu. Sunt și cu ochii pe concurent, și pe juriu, și pe toți cei din echipă, să știi că nu scapă nimeni. Antrenorii în toate etapele sunt vizați de mine și fiecare muncă pe care o presupune această producție uriașă trebuie să intre la mine pe listă, în colimator. Vreau să văd tot și să le spun oamenilor tot, pentru că poate vor și ei la un moment dat să participe la Te Cunosc de Undeva. Nu se știe cum se transformă. Noi suntem cam băgăcioase din fire și am întrerupt repetițiile generale de la Te Cunosc de Undeva. Deocamdată le dăm oamenilor doar așa o bucățică din ceea ce va fi în sezonul acesta, dar ne întoarcem în câteva zeci de minute, le promitem oamenilor, cu una dintre cele mai simpatice transformări și destul de radicală, nu-i așa? Radicală și s-ar putea să afecteze chiar multă lume, și pe cei de acasă, familia celei care se va schimba, nu spunem încă, nu dezvăluim nimic, va avea poate de suferit și familia de fani. Și eu cred că s-ar putea să se lase și cu niște căderi psihice, poate eu urcări psihice, nu. Poate și urcări, nu se știe, poate că va deveni mult mai plin de încredere sau plină de încredere, iarăși nu dezvălui nimic. Până una alta, noi plecăm din platou pentru că am... Ajută-mă, te rog, că e greu cu scările astea, pentru că am întrerupt repetițiile, dar ne întoarcem în câteva zeci de minute cu transformarea de care vă vorbeam și eu și Gianina ceva mai devreme. Dragi prieteni, ne revedem! Da.